Cine este românul care i-a strigat prorusului Călin Georgescu la Alba Iulia, marș la Moscova? Protestatarul este doctor în economie și este categoric în privința lui CG, este un trădător. Manipulează niște oameni care au, poate, unii dintre ei, cele mai bune intenții. Dar îi păcălește, îi minte. Marș la Moscova! Marș la Moscova! Marș la Moscova! Marș la Moscova! Nu mă loviți! Nu mă loviți! Marș la Moscova! La Moscova! La ruși! La ruși! Trădătorule! De ce mă bateți? Este instigator, înțelegeți? Trădătorule de țară! Nu păcălești! Nu manipulează! A fi patriot nu înseamnă să fii un trădător de țară! În momentul ăsta este instigator! Ne simțim de Vă păcălește și vă manipulează! Dacă nu-i întâlnirea ta, pleacă la mata! Nu te atingeți de el că este instigator! Nu-i întâlnirea ta, pleacă de aici! Nu te caută de treabă! Tu te vezi de treabă! V-a păcălit acest fapt. Hipnoza suveraniștilor care îl urmează parcă teleghidați pe Călin Georgescu oriunde se deplasează acesta, de la poliție și parchet până la Alba Iulia, a fost tulburată de Ziua Națională de un bărbat care a fluturat o pancartă cu un îndemn foarte potrivit cu orientările și simpatiile fostului candidat la președinție, marș la Moscova. De asemenea, el i-a strigat cât a putut celui care umblă în pantaloni roșii, înconjurat de lunetiști, numărul lor ajunge uneori și la 17, același îndemn, marș la Moscova, trădătorule. Surprinși de această intruziune neașteptată în tabăra în care nu există gândire critică, ci doar idolatrie oarbă, suveraniști, cu excepția unei doamne cu capul înfășurat în fular galben care l-a pălmuit pe contestatar, au reacționat destul de anemic, parcă indeciși, ușor nedumeriți și dezorientați în venerarea lor lipsită de interogare. Jandarmeria, pleacă, de aici, au reacționat câțiva. Mulți însă doar au privit contrariați. Potrivit propriilor sale declarații ulterioare, contestatarul s-a deplasat special de la București la Alba Iulia pentru a manifesta împotriva lui Călin Georgescu. Am venit să-l văd pe președintele ales. Ca așa a zis, dar nu e ales de nimeni Călin Georgescu. Este un trădător de țară și manipulează niște oameni care au, poate, unii dintre ei, cele mai bune intenții. Dar îi păcălește, îi minte, a stat în Austria, la Viena, 10 ani, n-are niciun venit. Probabil a revenit la plic de la securiști lui români, ruși sau cine l-o plăti. Numai minciuni spune și își bate joc de ei. Ulterior, într-o postare pe pagina sa de Facebook, contestatarul precizează că a fost bătut, am fost bătut și lovit pentru că am îndrăznit să-mi exprim opinia, civilizat, Călin Georgescu este un securist, trădător de țară. El manipulează oameni buni, prin minciuni gogonate, după ce își ia banii la plic, de 10 ani la Viena. Scopul: să distrugă România. Marș la Moscova. Așadar, omul care a creat poate cel mai curajos și mai semnificativ moment de acest 1 decembrie se numește Adrian Băzăvân și este membru al organizației Lupii Tricolori, o asociație care promovează evenimente culturale românești. Potrivit biografiei publicate pe diverse site-uri, Adrian Băzăvân este doctor în economie, consultant la BMP Advisors și fondator al asociației Cred în România. Expert în politici comerciale și strategii de inovație, a lucrat ca diplomat european în China și funcționar public în Ministerul Energiei și în Ministerul Cercetării, Inovării și Digitalizării. Este autor al cărții China's Innovation System, Industrial Policy, Funding Mechanism and Foreign Investment. Spunea anterior, momentului Călin Georgescu, că România se afla în cel mai bun punct al istoriei și că următorul mare proiect de țară este unirea cu Republica Moldova. Recent, el scria o opinie pentru ziarul financiar în care susținea că, în ciuda vehiculării tot mai frecvente a ideii că România nu mai produce nimic, în realitate, producem aproape orice, de la televizoare la biciclete și de la medicamente la rachete, deși marile combinate, uneori ineficiente și poluate, s-au închis, industria României s-a modernizat și eficientizat. Producem astăzi mai mult, în fabrici mai mici și mai productive. Economia României se află într-o creștere rapidă, cea mai mare din Europa între 2000 și 2022. De altfel, România exportă astăzi de 14 ori mai mult decât în perioada comunistă.
Știm cu toții de producția de automobile Dacia și Ford, care a depășit în 2024 recorduri istorice, la peste 560.000 de unități produse. Adică de 4 ori mai multe decât producea în 1989. Majoritatea pleacă la export, România exportând în 2024 automobile în valoare de 12 miliarde de euro. Această industrie vine cu un lanț de aprovizionare integrat cu mii de firme, care produc subansambăl și componente pentru fabricile auto din întreaga lume. Sectorul producției auto și industrii conexe angajează 1 de milioane de români. Pe de altă parte, cunoaștem și faptul că România a devenit în 2024 cel mai mare producător de gaze din UE și deține 4 rafinării importante de procesare a produselor energetice primare. Dar pe lângă acestea, în România se produce aproape orice ne-am putea imagina. Doar câteva exemplele, într-o listă departe de a fi exhaustivă. Suveraniștilor de carton nu le priește adevărul, cailor Georgescu și Simion sunt oamenii Moscovei. E ca și cum ai arăta dracului usturoiul. Într-o țară decentă, suveranistul de Mucava în pantaloni roșii n-ar fi confiscat sărbătoarea națională de 1 decembrie de la Alba Iulia, ci ar fi urmărit, probabil, din celulă sau din arestul de la domiciliu, Rosia TV. Într-o țară cu autorități strașnice, toată această mascaradă de la Alba Iulia nu ar fi fost posibilă. Într-o țară normală, n-ar fi mers, cu autocare pentru 100 de lei și un sandwich, sute de români în susținerea unui curent politic antinațional, care servește interesele oculte ale Moscovei. La mulți ani, România, tuturor celor care o merită și respectă. Precum acest român ar trebui să fim cu toții. Nu te atinge de el că este instigator. Nu-i întâlnirea ta, pleacă de aici! Nu te caută de treabă! Du-te, vezi de treabă! Acest